Ușor, mă. Hai, Edi, se văd. Bravo, Edi. Hai, Denis, treci și te. Ca să dai gol. La 7 metri. Ca să nu ia dai la 7. Hai, mă, dă-te! Bravo, Edi. Hai, intrare. Mai spate. Mai dreapta. Vino și plin. Dacă vii acolo, te bat. Bravo. Hai, dă-te mai puțin. Lasă-l depărtate. Hai, Gânduț. Mai spate, îți alegi un colț. Mai și mici. Da? Deci și să arăt. Hai, alegi un colț, plin. Pleca fliera. Bravo, Vladuc, bravo! Hai! Leo! Leo! Leo, vină încă! Leo! Dă-l și eu! Leo! Și du-te un pic după el și cheamă. Hai, Leo, dă-l gol! Înțelegi un colț? Hai, dă-l mai sus! Așa, brațul depărtat! Hai, Cătălin! Leo! Hai, Cătălin! Leo, dai și tu! Așteaptă să dea... Hai, Leo! Îți iau tot calul, depărtat și pe aia Leo și pe aia ei. Hai! Hai, Edi, apără, hai să te văd! Bravo, Edi! Bravo, Edi! Hai să mai aia pe unul! Hai să mai aia pe unul! Hai, Leo! Te dat, abia ai dat! Nici tu ești la, câți mă mai spate? Hai să mai dea unul! Ce picior, bă? Ia stă! Leo, bă, balăc, să văd! Așa, apel și gol din penalte, hai! Domnul Ionanda! Mă, mai e Ștefan! Mai te fiu poartă Bogdan sau cine? Ce nu zici, bă? Da, bine că-i zis. Te-am lăsat una! Hai! Alege un gol! Bravo! Gata, ați dat toți? Gata! Haide, loc sigurile!